Pentru că a existat cerere din partea voastră, acest episod nu o să aibă muzică, o să fie 100% sunetul din service. Salutare și bine v-am găsit! Azi avem un Opel Corsa, o mașină veche și la mașinile vechi în general se întâmplă lucruri care vouă vă plac. Așa că sunt sigur că o să fie un episod tare. Frații noștri de la Cluj, de la Gebo Tools, au o campanie bombă pe partea de plumbi sau contragreutăți, cum se numesc în mod mai științific. Deci, dacă lucrați la o vulcanizare, dacă aveți o vulcanizare, dacă aveți un prieten vulcanizator, trebuie neapărat să-i anunțați preț ca ăsta nu se mai găsește, așa că goliți-le stocurile că vine... A cântat cocoșul, mă. Începe sezonul de roți. Deci trebuie neapărat să le goliți stocul rapid. Aveți și linkul jos în descriere. Hai să vedem cum e cu mașina. Să arunci tot. Aia ce a fost? E lăsat cadou? Ce avem băric azi? Azi vom avea o mașină spectaculoasă de mișto. Bombă! Salut, băi, ce faceți? Mișto mașina, nu? Ce am aici? Deci care e faza cu Corsa asta? E cazul clasic de dacă vând nu iau nimic pe ea, așa că mai bine fac asta, nu? Da, exact. Și plus că momentan financiar nu-și poate lua altă mașină și omul a zis să-și o facă. Să zici că o dai, cât o dai, cu 1000 de euro, ce ții? Mai pui 1000, tot ăla. Că să-și pună mai multe mii. Și atunci, păi o are de mulți ani și știe că e ok, a fost mulțumit de ea și din cauza asta vrea să repare. Ce motor e ăsta diesel? 1.7 CRTI. Stilul ăla de consumă nimic? Consumă mic, merge mult. Isuzu, motor de Isuzu. E economică? Da. Este. E și mică mașina, e avantaj. Așa, am deschis aici o mică tarabă, care o să mai crească foarte mult. Avem aici radiatorul, pivoți, capete de bară, bielete de direcție și burdufurile de casetă de la Febi. Mai avem garnituricile astea mici, garnitura de capac, practic, astea de la injectoare, garnitura de capac, doi suporți de radiator. Mai trebuie să vină burdufuri de planetare, dacă nu mă înșel, mai trebuie să vină un suport de motor. Mai trebuie să numim clipul ăsta, mai trebuie să mai vină. Da. Asta o să fie episodul 2. Exact. Cât poți să bagi într-un și de data asta Opel Corsa. Într-un Opel Corsa. Într-un Opel, știi că până la urmă Opelul nu e și el printre așa zisele poate mașinile. Poate să fie un Opel Speedster și atunci bagi mai mult. Da. Da, vrea să facă foarte multe chestii. Multă lume a ajuns la concluzia asta, bă, mașina asta nu valorează mult. Valorează 700 de euro, dau un exemplu, 1000 de euro să zicem. Ce fac dacă o vând cu 1000 de euro? Oricum e decizia fiecăruia, adică nu încercăm să influențăm. Dar oamenii zic, bă, mai bine totuși, hai să mai bag, poate uneori încă pe atâta în ea și știu că mă mai bazez pe ea un an, doi. Alții ajung la concluzia, țac și alta, depinde și de dacă te simți bine cu mașina și ți-e ok și contează și consumul, contează multe chestii. Deci dacă toți factorii ăștia sunt ok, merită făcută, până într-o anumită limită. Uneori e depășită și din latura emoțională. E adevărat, că uneori ne îndrăgostim prea mult de mașini și să bagă mulți bani în ele. În sfârșit, hai să vedem unde ajunge lucrarea asta. Înceapă distracție. Deci avem de schimbat simmeringul de la cutie
și burduful ăsta de aici, care curge vasilină. Ce ești poveste? Da, plină de ulei. Și asta e nasol, neapărat de mizerie și faptul că pierzi ușor-ușurile din cutie. Da. Trebuie să schimbi astea, nu? Pivoții, da. Care sunt nituiți și trebuie... Adică, ce trebuie ca să scoți... Trebuie asta? Nu? Poate cheia asta, mai mare? Nu? Atunci cheia de flex? Aha. Organic e ăsta. Mai tare, mai mole, mai spănat. Bună ziua! Bună ziua! Te-am ascuns. E de discuții. E de discutat un pic despre mașină. Hai că vin jos acum. Ok. Bucșele la basculă sunt distruse Uh-huh. și atunci cade varianta cu pivoții și am venit să-ți spun să cauți ori 4 bucși și punem 4 bucși plus manoperă de presat, presat, ori dacă nu, luate Bascule cu totul dacă sunt ieftine. ieftine și iese mai bine la preț. Adică care variantă iese mai bine la preț. Bine. Cum găsești mai bine. Bine. Eu lucrez pe altceva acum ca să continui. Tu ai ce să faci acolo. Deci, Poți să-i dai cu radiatorul în cel mai rău caz, adică Da. garitură de capac, ai ce să faci. Da. Bine. Cam asta. Hai că mă duc să mă uit. Uite ce... Păi oricum, nu, îi dau basculele jos, că trebuie date jos. Aici e mai bine, dar pe partea aia e mai rău. Aici. Deci o duci aici, rămâne aici, o duci aici, rămâne aici. Și dacă bucșile ar fi bune, nici n-ar trebui să oscileze. Mai greu, mai puțin. O să vezi când dau jos că bucșa aia mare e Asta ruptă. ajunge la troncanelă până la urmă. Da, dar e un tronconeală înfundată, nu se auzi zgomote foarte puternice, dar creează uzuri la cauciuc neuniform. Da, în momentul în care frânezi, accelerezi, Exact, roata asta merge în ține față. roata fixă și atunci Fixă. pleacă Pleacă roata în așa. față, în spate, să închid unghiurile, să deschid unghiurile. Și ai o direcție în asta. Da, și instabil. Deci ăsta e rupt. Da, e spus și Deci, în situația asta, o să vedem colegii noștri cum găsiți o variantă mai bună, pentru că ar trebui bucși noi, de o calitate mai bună, de presat, plus pivoții, sau, dacă e mai avantajos, o basculă completă, care costă poate mai bine la preț. Același lucru. Da, nu. Asta e și direct. Trebuie primit. Cert de că e ruptă, nu mai. Uite. Uite ce e aici. Fii atent. Are vasilină băgată și cu toate că are vasilină, nu ca sferică dinăuntru, tot s-a dus în ea. Trebuie să fie astea două. Bălică, Vasilică. Fericirea mașinii, fericirea clientului și fericirea mecanicului. Deci, practic, toată lumea e fericită. De ce n-aș spune? Mai avem o problemă. Capul de bară al mașinii. Capul de bară comandat. Trebuie să vină altele. Așa că Bălică trecem la altceva. Asta e tripoda. Da. Este acum și burduful. Curățăm un pic acolo local.
Aici se mișcă burdoșii. Vezi? E mai bine. Nu trebuie pus pe dreptul ăsta, nu? Fugi frumos. Au venit domnii! Fugi! Nu mai apuci! Deci, până la urmă, brațe noi. Brațe noi, șeful. S-a făcut socoteala, e un pic mai ieftin. Așa. Ce desface acum? Fulia de la pompa de apă. Ca să dăm jos cureaua. Ca Să schimbăm simeringurile de la axe și biblioten. Aici e rupt urechea. Se trebuie alt capac. Bogdan? Nu cred! Păi da, dar nu ai văzut cum se rupe. Nu cred! Zici că e ciocolată de aia super subțire, știi? Mamă, cum e! E capacul de la distribuție, partea de Uisam, ai tras de ăsta și l-ai stricat. Da, e vice belea. Ia piedră. E împăcat-o, gata. Ce asta nu cred. Tu ești de vină. Nu cred cum se rupe. Nu mai știu exact cum asta. Nu? Nimic? Nu știu, eu nici nu știu aici. Am venit să iau o gură de apă, dar are dop. Carolina e. Sunt băiatul care se întâlnește cu 2 zile cu o cutie de M32 de o mână la caj. Ți-ai zis cât e, nu? Cât e? 1280. Hai, ok. Deci dezmembrării... De multe ori în timpul lucrărilor se întâmplă exact chestia asta, se desface un plastic. Unii clienți zic, păi, deci mi l-ați stricat, mi-l schimbați acum, ce vină am eu? Și, adică eu zic că asta este reprezentativă pentru situațiile în care suntem puși. Asta, exact asta e, că, na, trage unul și... Dar nici nu e dovadă de Deja era spart un pic când l-a desfăcut. Eu mă refer la alte piese, alte dăți, sunt la fel de coapte și te trezești ca mecanic, ai pus mâna pe el și ți-a rămas piesa în mână, știi? Și unii oameni sincer înțeleg, când sper acum să înțelegeți mulți dintre voi treaba asta, când vezi cum se... Poate găsim și capac de distribuție, dacă nu fabrică Iulică unul cu Gabi. Ia-ți ciocanul, dă-altă. Am acolo, am în plan, am tot, știu tot, dacă nu... De lemn nu faci. Exact, 4 fac de lemn. Știi cum se mulează acolo frumos? Îi dăm cu lac, cu baiți, o să fie ceva, iese ceva frumos, adică nu. Am găsit unul, doar că încercări la 50 de lei. O să meargă un coleg de-al nostru de seară. Da, auzi mă, de 50 de lei sper să nu fie la fel ca ăla. Păi el vede colegul când se duce. Da. A zis că are mai multe gen. Da? Și zic că le luăm pe toate. Gata. E bun. La fel, e ok.
Nu atinge. Nu atinge. Nu atinge. Nu atinge. Nu atinge. Bă. Și ăla de jos, nu știu dacă poți să-l vezi de aici. Da, ei ud toate direcțiile, nu știu. Ăsta e de la acție bun. Da? Ăsta e de la pompa de ulei, o să-l schimb dacă tot e luat. Și ăla de la răchiu nu e. Aha, Nu l-am scos încă, dacă mă întreb de mărime și de aia. aha. Dacă vrei să-l scot, mă duc și îl scot acum, mă opresc. A, de mărime, de dimensiune. Da, dacă te descurci așa, astea două care Păi și mă, scuze, uitam, eu zic că-l găsesc. Da? Ah, ok, atunci e vorba de... Bă, adică de 20 de ani de când bag simeringuri, cred că e ok, nu? Nu. Nu, de la 13 ani. 13 ani? Da, la 13 ani băgam la bomburi. La 13 ani băgai simeriguri, Da, la carte. La 13 ani. De jucării n-aveai, mă, și tu. Era unul în ulei și unul în partea în spatele la Delcov. Ce ți-a adus Moș Crăciun? Nu, simeriguri, bagă și pești. Și erau în anii 60 simeriguri de astea? Că e 82 sau 52. Exact ce ți-am spus mai devreme. Cum că ai zis că te descurci? Aha, așa e. Păi uite mă că ne-am descurcat, am găsit capac de... E jos, o iau ea. Deci nu poți decât să desfac. Dacă se auzea simeringul, era grav. Și mă scot pe ăla. N-am găsit mă capac de distribuție cu 50 de lei în loc de 12 milioane, nu-i bine? Nu pare că ar fi pierdut, dar e umezit oricum. Pune înapoi sus. Oho, s-a uzat. Are vârful. Vârful pe care trebuie să închidă este tocit, e lățit. Băiatul, nu știu că sunt tu. Gata, șef. Fulia de aici, dacă o punem, mă incomodează la montarea acestui capac. Așa, o lăsăm fără, că e mai ușor de montat. Suportul de calculator. Această piesă este de altă. Un buler de asta. Aici lipsește garnitura, deci uite colierul, ăsta e furtunul colierul, coboară și aici jos trebuie să fie. Sau asta, uite asta e, dar trebuie să nu fie de 1.9. Garnitura e coptă. Da, este întărită foarte mult. Aici avea etanșare bună, pe aici vine de fabrică, așa vine pusă. Și după să cred că de curat e. Opel, tati. Da, dar nu orice lucru. Foarte curat. Ziua 2. Trebuie să dau jos galeria de admisie. Așa. Să curăț galeria cu eghereu, cu tot, cu clapete, cu tot. Și clemă și șurub. E bine? Da. Sigur? 100%. Asta e Eghereu. eghereu Sub care apă e. parte? A, Poftim? e vacumatic. Da, e acum, e clastic. Cu papa de eghereu, oricum trebuie curățată.
Ăsta mai are răcitor sau e pe direct? Nu, nu are treabă să mașină veche. Eu, exact. Mașină veche, mă, asta vorbim de lucru. Te complicat acum în idei. Îți trebuie alt furtun. Ce este mic? Ghici. Map? Gaura asta. Trebuie să stea înfundată, că așa funcționează senzorul map. Nu, dar gaura asta acum, după ce o desfundăm, o să aibă soft, de putere. O să tragă mașina. O să aibă cum să citească aerul. Îmi zic să-i înfunze la loc, că săraca nu știe să meargă cu el. Da, cred. Oricum, la urmă face, rămâne. Asta este oxidată, n-a fost scoasă niciodată. Nu au fost scoase niciodată astea de aici, de la pompa de injecție. Să le prind așa o dată. Trebuie să se aflu acum acolo, ca să le fac conductele, ca să le scot, ca să fac treaba. Foarte important să nu pierd clema asta. Deci odată unul, este așa pe stânga și e ușor să desfac. Foarte ciudat. Să ai grijă să nu dispară un nimbul ăla de acolo care îl vezi tu. Da. Nu bagi presiune pe aici. Da? Pe găurile astea care intră în cap un epurator. Întoarce să arăt unui epurator la bază, dar știi unde e? O să știu. Așa, să nu ajunge acolo, da? Da. Și nici pe aici nu dai cu presiune. E ok? Da, da. Bagă. Și a venit moș. Ăsta e de sus. Capacul și de sus. Bă, e întreg. Da. Trebuie spălat cu grijă. Nu, nu spun. De greșe, pe ce să spăl așa? Mamă, ce e aici? Deci asta e partea A. Wisam, știi ce ai de făcut? Cu șaborul, curăți pe un carton într-o cutie și mă du-te ușor cu el. Ce e acolo? Puțin așa înfundat. Cum e capacul? E, Doamne ajută, e mai bun de atâta dacă n-am găsit ce putea. Atâtea n-am luat de la Gagu în viața mea, ești nebun. De ce? Păi, pe 4 mașini a căutat, pe 3 motoare, pe în hală. Era unul așa, cu lipsă o bucată de aici, unul rupt exact în două, deja mă gândeam cum să-l lipesc pe ăla, ca să fie așa și l-am găsit pe ăsta. A, ăla nu vreau să lipesc, că mi-e frică că dacă se sparge... Nu, eu zic ca idee, că n-aveam, dacă n-aveam altă soluție, era singurul. Bine, ăsta trebuie să țină praful și mizeria să nu intre. Da. Ce e din două bucăți admise. Galeria. Da. Alo? Cum e ce ceva bine? Oare de ce nu merge mașina? Prea bine. Oare de ce are simptome? Dar mașina mea merge, de ce să curăț galeria? Asta i-am spus eu să o curățe. Pentru că omul nu știa și a zis că merge mașina. Dar după ce o curățăm, cred că o să meargă mai bine, nu? Aici, Rareș, trebuie să băgăm aspiratorul la vechi, să extrag cât poate de mult. Nu putem curăța decât parțial acolo, să înlăturăm cum ar fi gen... Bolovani. Da, dar nu, uite, de exemplu, ea are, în admisie, are găurile mari, uite. Și la asta, și la asta, și la asta, și aici, uite, vezi? Și aici, are relativ bine. Da, deci mai mult s-a strâns în admitere decât... Da, e ok. Dar o să tragem de acolo că se poate de mult. Gaura de la senzorul, mă. S-a desfundat și ea. Modelul cu clapetă sunt decupate și aici. Se pare că la modelul ăsta nu e mod de decupat. Pentru că e obturat, am impresia pentru cuplu motor, cred că face treaba asta. O ajută mai bine să tragă aer printr-o valvă mai puțin. N-am făcut o lună, că n-am cum, dar am luat grosul din ea, știi, am răcuit așa cu... Mă ajută, da. Clar, nu se compară, adică... O degreșesc ca să pun garnitura aia, să punem prima piesă. Ok.
e din sus, e din sus, e din sus, da? Ce frumos e, bă, când intră și lumea așa, totul curat. Ia vezi, ok, și deja să-l pui pe Brian să spele dacă mai trebuie ăsta și ăla, Da. că a zis Bogdan să... Tu, Vali, no Dragoș, teacher. Serios, da? Bine. Cam. Aparat, e? Bine. Între timp au venit băieții cu reciclat. De la fier la anticel, la toate nebunile. Asta în cazul în care se întreba cineva ce se întâmplă cu deșeurile din service. Da, Vin băieții, fac și iau tot. exact. Și mai dai și bani. Mai dai și bani, da? În poziție. Ca să le poți strânge. I-am zis, Chris? Ok. La aparat? Bine. It's good? Oh, good. Nu curăță prea mult? No. Țac. Țac. Gata. Dai sus. O pune aici lampa. Japonia! Granitura de aici crăpată și e coaptă, e praf. Asta nu mai e în mințile lui. E dată peste capul ăsta, uite, e ruptă de aici. Și e dusă asta spre exterior încoace, spre capăt. Ăsta e în capăt, ăsta e în spate. Ți-ai găsit cauciucul ăla nou? Da, la dezmembrări. E altul. Ăsta de Apollo. Pe masă. Cel stricat. Ăsta? L-ai luat nou? Da. Bun. Ok. Trebuie izolăm cablajul, pentru că nu mai are izolație pe el. Uite aici, ăsta are buză, ăla n-are.
Ce vrei să faci? Nivelul radiatorul, nu? E același lucru. Pentru mine nu există că merge. Cât are la? 38. 38, dacă vrei să fie, poate să fie așa. Nu e nicio treabă. Nu. Are aceleași prinderi. Da, dar e ventilatorul, nu încape pe el. Nu pot să-l pun, că are rama asta. Asta nu are ramă. Deci cam asta e diferența. Asta are protecție aici și asta nu mai are. Ăla nu are tijele astea de aici și nu se încadrează bine, din ce am înțeles de la vălică, cu suportul ăsta de la ventilator și el e la fel. Efectiv, radiatorul cu toate șmecheriile. Dar ideea e că, din ce înțeleg de la vălică, ar sta în tensiune și există un risc să punem radiatorul acum și să ne mai auzim să facem la anul schimbul de filtre ulei și radiator. Și nu e ok, așa că mai pierdem un picuț de timp, altă situație clasică de service. Urmează să vină modelul corect de radiator, l-am găsit până la urmă. O să dăm în spate mașina, pune Wissam roțile, o dăm în spate ca să schimbe măcar, dacă mai e timp, până la finalul programului, radiatorul ăla dinăuntru. Ăsta e. Între timp a venit și radiatorul și e, e fix varianta de care aveam nevoie, care are și pe o parte și pe cealaltă prinderile alea. De fapt, numai pe partea aia are vălică? Nu, și aici. Și acolo, pe ambele părți. Și din cauza că celălalt care venise nu avea chestia asta, suportul ăsta de la ventilator nu se așeza ca lumea. După atâta muncă, la mașină trebuie să o și răsfățăm un pic. Ăsta, versiunea litoral de la Deomax, nu cred că e suficientă, așa că avem nevoie de un pic mai mult de atât. Parcă merita așa un pic de răsfăț, nu? Băieți, ne-ați rugat să vă zicem din când în când și prețuri la lucrări. A fost tot o lucrare mare, ca și data trecută. Prețul total al lucrării este 4500 de lei pentru tot ce ați văzut. S-a lucrat cam o zi și jumătate. Prețul, bineînțeles, include piese și manoperă. Puteți să scrieți părerile jos în comentarii. Și pentru că noi considerăm că mașina merită și pe viitor ceva răsfăț, o să lăsăm din partea prietenilor de la OMV un voucher de spălare și 2 de cafea. Clientul nu o să știe nimic, să sperăm că o să vadă la un moment dat, dacă o să vadă clipul. Și în încheiere, suntem foarte curioși să aflăm o treabă de la voi. Unde alimentați, la ce benzinărie și de ce. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!